Ladies and gentlemen, la gala profesionistă, profesional. Și intrăm în meciul cu numărul 5. Deja vă readuc aminte că suntem în zona de pro. Aici în cetatea sângerată, cum îmi place mie să spun Alba Iulia. Salutăm pe prietenii noștri și ne Da, nu pot să înțeleg de ce announcerul galei spune Alba Iulia, cetatea însângerată. Alba Iulia chiar în mare parte a fost lipsită de probleme în cursul istoriei. Și mergem în meciul cu numărul 5. Haideți să vedem intrările celor doi băieți. Primul care intră este Rohnean Daniel. Își face debutul la Pro, reprezentând Academia Robert Turda. Yeah! Doi băieți la categorie. Mi bandera, yo la levanto por donde quiera, verde, blanco, rojo, hasta que muera el barrio prendado afuera. Soy mexicano, esa es mi bandera, yo la levanto por donde quiera, verde, blanco, rojo, hasta que muera el barrio prendido ya que afuera. Me voy empinando mi Este debutul la pro al lui Daniel. El reprezintă Academia Robert Turda și este la Alba Iulia va fi locul în care el și-a făcut debutul la pro. Are în fața sa un sportiv foarte puternic, Emanuel Vlad din Sibiu, antrenat de Răzvan Dâncăneț. Un invituri pe nimeni altul decât Mr. Emanuel Vlad. Provine de la Să-i vedem intrarea lui Emanuel Vlad. Puma! Antrenor, the coach! Dâncăneț, Răzvan! Yeah! Emanuel Vlad in the red corner. Puma! Classic DJ. Acest meci are 3 runde, 3 rounds, a câte 3 minute. Aplauze pentru frumusețea mea de la Cluj-Napoca. Nu vă mai dau numele că vă ia corpul razna. Oh my God, you're really, really hot, baby. Don't worry, it's no sugar, it's just me, Ricky Cătălin Marele, prezentatorul nostru în această seară. Și vom veni mai târziu și cu surpriza. Arbitrul de centru în acest meci este nimeni altul decât Mr. Oliver Polgar from Baia Mare. Oliver Polgar și-a reluat rolul de arbitru Cezar Fight Championship în meciul cu numărul 5 între Daniel Rohnean și Emanuel Vlad din Sibiu. Pe Emanuel l-am văzut de curând la Alba Iulia într-un meci pe reguli de semi-pro, pe reguli de MMA la semi-pro, împotriva sportivului Eduard Cetean, tot într-o gală Cezar Fight Championship. Un meci foarte bun făcut atunci de Emanuel și pe care l-a câștigat fără drept de apel în fața sportivului din Alba Iulia. Este un sportiv de viitor care are parte și de un antrenament foarte viguros din partea antrenorului său. Dar de asemenea, să vedem ce face Daniel Rohnean. Deja băieții au început lupta. Ringul, din câte se pare, este ținut de sportivul de Daniel, de sportivul din Turda. Dacă deci putem vorbi că un sportiv, două județe vecine s-au întâlnit la Alba Iulia pentru a-și disputa un meci. Vorbim de fapt două județe, vorbim de două orașe până la urmă, de Turda și Sibiu, care se luptă în această seară la Alba Iulia, la mijlocul drumului. Bun, Daniel prinde două lovituri de picior, una după alta, foarte, foarte bune către Emanuel.
are alonja mult mai mare, este mult mai înalt și automat loviturile de picior sunt o armă foarte convenabilă pentru el. Emanuel este un sportiv mai mic de înălțime, mai puternic pe brațe, am văzut acest lucru și în meciul cu Eduard Cetean. Intră foarte, foarte agresiv în adversar și când intră încearcă să facă cât mai mult damage, dar momentan este ținut la distanță de către Daniel. Dar uitați ce v-am spus, face foarte mult damage pe contre, a prins deja un croșeu foarte bun către figura lui Daniel. Daniel răspunde cu lovituri de picior, ține centrul ringului, încearcă să-l tatoneze, să-l țină la distanță. Haideți să vedem cum se va desfășura, care este dinamica meciului, pentru că din câte se pare cei doi băieți au început să se citească, poate este încă prematur să spunem că se citesc, dar din câte se pare Daniel își ține adversarul la distanță cu lovituri de picior, fiind o armă foarte importantă pentru el, iar Vlad încearcă să intre în zona adversarului pentru a face cât mai mult damage cu lovituri de brațe. Până acum nu am văzut lovituri de picior aruncate din partea lui Vlad. Haideți să vedem, suntem deja în ultimele momente din prima repriză, este o repriză foarte echilibrată. Daniel tatonează, Vlad face la fel, încearcă să-și descopere distanța, s-a încercat o lovitură de high kick din partea lui Daniel, dar care nu și-a atins ținta. Emanuel așteaptă momentul pentru a lansa un atac, acum a aruncat o lovitură de low kick, dar i s-a răspuns foarte repede cu o lovitură de low kick. Daniel a luat foarte în serios acest meci, în primul său meci de debut, deoarece are în fața sa un adversar foarte puternic și care vrea să capete cât mai multă experiență. Până acum Daniel face un meci foarte bun, cred că și-a studiat adversarul, a avut și ocazia, deoarece Vlad a mai avut, dacă nu mă înșel, meciuri pe zona de pro. S-a terminat deja prima repriză. Cum făceam și eu când eram pe stadioane și pe acolo mă sus. Repriza cu numărul 2, văd că deja au început să intre oamenii care ne întreabă când va intra Raul Dan în ring și va anunța foarte simplu următorul meci în Cezar Fight Championship va fi Raul Dan. Deci cei care ați intrat pentru Raul Dan, mai așteptați încă 2 reprize, deoarece favoritul vostru în această seară va intra în ringul Cezar Fight Championship. Nu uitați că Raul Dan va avea un meci în fața lui Adrian Brutal, luptă pentru centura de MMA, luptă 5 reprize, este meciul cu numărul 6, meciul în care va lupta Raul Dan, adică chiar meciul următor după cel care acum intră în repriza cu numărul 2. Darius Oltean încă nu a avut meci, este în meciul cu numărul 7, după cel în care va intra în ring Raul Dan. Dar haideți că sunteți foarte curioși să vedeți care este fight card-ul din Cezar Fight Championship din această seară, așa că vă voi da cel mai simplu link în care puteți vedea toate meciurile și numărul lor. Am început repriza cu numărul 2 și imediat vă voi trimite și linkul pentru cei care vreți să vedeți care este dinamica meciurilor și care este până la urmă ordinea intrării în ring. Bun, suntem deja în primul minut din repriza a doua a meciului, lovituri puternice dintre cei doi băieți, după cum v-am spus. Emanuel începe să facă pasul în față și să intre cu lovituri puternice de croșeu, dar adversarul său și l-a citit și știe că va face, încearcă să-l țină la distanță. Daniel pentru o secundă am crezut că deja a intrat o lovitură de knockdown, dar nu pur și simplu au alunecat. Maestru Oliver Porgar șterge zona colțului albastru. Cei doi sportivi au parte de un moment de respiro. Este un meci foarte, foarte echilibrat. Deși Daniel își face debutul la pro, își ține până acum adversarul la distanță și urmează instrucțiunile antrenorului. Se vede și o lovitură, o combinație foarte bună din partea lui Daniel, încasată de Vlad.
S-a încercat și o lovitură frontală de picior, dar nu și-a atins ținta. O combinație de croșee la față și la corp din partea lui Vlad. S-a intrat deja într-un clinch și cei doi sunt despărțiți. Două lovituri la față urmate de un middle kick din partea lui Daniel. Emanuel face pasul în față, încearcă să ajungă cât mai aproape de adversar. Se vede că alonja lui Daniel este un punct forte. Din greșeală s-a încasat și o lovitură sub centură. Oliver Polgar oprește un pic meciul și lasă un moment de respiro lui Daniel. Și meciul a reînceput. Cei doi băieți au intrat într-un clinch la mijlocul linkului. O lovituri foarte puternice din partea celor doi. Suntem în zona colțului roșu. S-a încercat și un spinning kick, dar spinning kick-ul a fost ratat, dar un genunchi a intrat imediat înspre Vlad. Daniel a alunecat iar în zona colțului albastru. Vlad ține mâinile sus, încearcă să ajungă cât mai în fața adversarului. Daniel îl ține la distanță, a încercat și o lovitură din întoarcere de picior. O combinație de 1-2 din partea lui Daniel. Și din câte se pare, oboseala începe să spună cuvântul. A încercat și Vlad același spinning punch. Și ultimele secunde din repriza cu numărul 2. Un schimb puternic de lovituri între cei doi pe ultimele secunde și s-a încercat și o lovitură din întoarcere în ultimele momente ale reprizei cu numărul 2, dar nu și-a atins scopul. Ținta. Alba City! Asta e nebunie! Aplauze pentru frumusețile mele aduse special de la Cluj-Napoca! Care m-ați filmat, vă rog să-mi trimiteți pe Instagram sau pe Facebook, vă dau și accept. Cătălin Marele și atât. Oh my God! Minuni ale României. I love Romania! Din câte se pare, YouTube-ul nu ne lasă să postăm link-urile direct în comentarii, așa că cel mai bine pentru cei care urmăriți pagina Cezar Fight Championship vom pune un link cu lista sportivilor care urcă în ring. Și intrăm în ultima repriză a meciului dintre Daniel și Vlad. Un schimb puternic de lovituri dintre cei doi la început de repriză. Este totul sau nimic pentru ei în această repriză, pentru că a fost un meci foarte, foarte, foarte echilibrat și dacă nu se va obține măcar un knockdown, va fi destul de greu din partea arbitrilor pentru a delimita meciul și a da victoria unui sportiv. Haideți să vedem ce ne rezervă ultima repriză. Meciul se oprește pentru câteva secunde, se pare că un sportiv a alunecat, iar s-a încercat. Încep să cred că nu ar fi vorba da, este vorba despre alunecarea. Pentru câteva secunde am crezut că Daniel are o problemă cu un picior. Este un schimb de lovituri foarte puternice între cei doi. Vă readuc aminte că suntem la finalul meciului cu numărul 5, iar următorul meci va fi un meci de centură dintre Raul, Dan și Adrian. Brutal! Haideți să vedem ce se în rezervă ultimele momente din meciul cu numărul 3. Se fac schimburi de lovituri, deja băieții sunt în clinch.
Dinamica meciului conduce meciul către colțul roșu. O lovitură, un high kick aruncat de Daniel către Vlad. Vlad începe o serie foarte bună de croșee. Ultimele indicații, cei doi sunt foarte obosiți și trebuie să respecte întocmai indicațiile spuse de către arbitrii. Timp de lovituri în ultimele momente. Un high kick încercat de Vlad. Este primul high kick pe care cred că îl aruncă în acest meci. La fel răspunde și sportivul din Turda, răspunde și Daniel. Emanuel intră în clinch, este ținut în clinch de către sportivul din Turda, de către Daniel. Îi se cer 1-2-uri foarte tari lui Emanuel din partea colțului. Daniel este obosit și deja ține foarte mult în clinch. Și se cer lui, în timp ce lui Emanuel îi se cer 1-2-uri, lui Daniel îi se cer foarte multe lovituri de genunchi să fie aruncate. Sunt ultimele momente din meci. Vlad încearcă să arunce mai multe overhand-uri, de fapt ultimele secunde din această seară. Ladies and gentlemen, dați lovitură de finală. Pe Raul Dan, da, Aici acum meciul cu numărul după 5. acest meci va intra Raul Dan în ring, va lupta pe ringuri de MMA. Pentru cei care vor să vadă cu exactitate lista din Cezar Fight Championship, a fost postată pe Cezar Pro Fight, pe Facebook pe Cezar Pro Fight. Vă reamintesc că suntem la finalul meciului cu numărul 5 și vom vedea câștigătorul dintre Daniel și Vlad. Pentru centură, for the title, pe stiluri de MMA. După ce vom afla câștigătorul meciului cu numărul 5. Ladies and gentlemen, Și avem the o decizie. winner of Haideți să the vedem. match with the score 2-1 în colțul roșu. Câștigător este Emanuel Vlad de la Puma Sibiu. Vlad, Puma Sibiu. Arbitrii au văzut victoria în favoarea lui Emanuel. Să rămâneți În pe schimb, centru, Daniel a băieți, făcut un pentru meci foarte frumos. premiere. A urmărit Și foto. zona meciului, a urmărit adversarul și a mers tocmai a mers către tactica care a fost pusă de către antrenor. Dar la final unul dintre cei doi trebuie să fie declarat câștigător. Antrenorii cu sportivii, aplauze pentru sportivii noștri! Rocnea, Daniel și Manuel Vlad. Yeah!